Am 81 de ani și 3 ani de când soția mea a murit. Și vreau să vă spun ceva ce nimeni nu vă va spune despre căsătorie. Toată lumea crede că dragostea înseamnă să spui te iubesc în fiecare zi. Minciuni. 43 de ani am trăit cu Maria fără să-i spun niciodată aceste cuvinte. Și ea a murit crezând că am dezamăgit-o. Dar săptămâna trecută am găsit jurnalul ei și am descoperit că m-am înșelat complet. Ea știa. Ea vedea dragostea în fiecare gest tăcut, în fiecare dimineață când îi făceam cafeaua exact cum îi plăcea, în fiecare seară când verificam ialele ca să fie în siguranță. Dacă aveți peste 60 de ani și simțiți că sunteți o povară, dacă credeți că nu ați spus destul sau nu ați făcut destul, atunci stați cu mine următoarele minute, pentru că povestea mea vă va schimba tot ce credeți despre dragoste și regrete. Apăsați subscribe dacă această poveste vă atinge inima și lăsați un comentariu. Spuneți-mi cum vă arătați dragostea fără cuvinte. Vreau să știu că nu sunt singurul. Să încep de la început. Mă numesc Gheorghe. Am 81 de ani și 3 ani de când Maria nu mai este. Stau în aceeași bucătărie din Brașov, unde am împărțit cafeaua timp de 43 de ani. Masa aceasta mică, aceste scaune, pereții care au auzit toate tăcerile noastre. Azi dimineața am făcut cafea pentru unul singur. Din nou. Mâna îmi merge automat să scot a doua ceașcă din dulap. Întotdeauna fac asta, de parcă corpul meu nu a învățat încă că ea nu se mai întoarce. În 1962, când ne-am căsătorit, știam exact cum va arăta viața noastră. Eu voi munci la oțelărie, ea va avea grijă de casă, voi aduce banii acasă în fiecare vineri, ea va găti, va spăla, va face din apartamentul nostru mic un cămin. Așa făceau toți bărbații din cartierul nostru. Așa făcea tatăl meu. Rochia Mariei era de fapt paltonul mamei sale vopsit în albastru. În sala de la Sfatul Popular mirosea a săpun carbolic și cineva ascunsese țuică în buzunar. Funcționarul scria cu pixul atât de tare încât sunetul se auzea prin toată camera. Eu îi țineam mâna și mă gândeam: voi munci atât de mult încât nu va avea niciodată dubii că s-a măritat cu omul potrivit. Cuvintele sunt pentru poeți, îmi spuneam. Eu îi voi arăta cu mâinile mele. Duminica dimineața citeam ziarul Scânteia în bucătărie în timp ce ea făcea mici. Carnea sfârâia în tigaie, ea fredonă melodii vechi românești. Lumina soarelui se strecura prin perdelele noastre subțiri și făcea desene pe linoleumul din podea. Copiii din curtea blocului se jucau jos, vocile lor se auzeau până la etajul 3. Mă uitam la ea în timp ce amesteca carnea, cum îi cădeau părul pe frunte, cum se concentra la fiecare gest. Fredona. Asta însemna că e mulțumită, nu? Când ești fericit, fredonezi. Asta înseamnă fericirea, îmi spuneam, liniștită, previzibilă, sigură. Nu vorbeam mult, dar nu era nevoie. Ea știa să-mi facă ciorbă când eram stresat de la fabrică. Eu știam să-i aduc flori de câmp când părea tristă. Aveam un vocabular al gesturilor. Funcționă timp de ani întregi. În 1981, într-o după-amiază, când curățam fasole pe balconul nostru mic, Maria m-a întrebat: te întrebi vreodată despre ce am vorbit dacă nu am avea nimic de făcut? Degetele ei se mișcau repede, ca o mașinărie. Păstăile făceau sunete mici când se rupeau. Jos, în curte, copiii se jucau. Întrebarea ei m-a confuzat. Ce fel de întrebare e asta? Am gândit. Avem suficiente de făcut. Avem responsabilități. Vorbesc cu oamenii care nu au probleme reale. Dar ceva în vocea ei, ceva în felul în care a spus-o, era ca și cum mi-ar fi cerut ceva pe care nu știam să îl dau. Am continuat să curăț fasole, ea a continuat să fredoneze, dar pentru prima dată fredoneala ei nu mai suna la fel. Apoi au venit anii grei, 1989, Revoluția.
Fabrica era un haos, cozile la mâncare nu se mai terminau niciodată, ochii Mariei erau mereu roșii de plâns, apartamentul nostru părea să se micșoreze în fiecare zi. Iar mirosul acelei varze fierte din nou și din nou. Vecinii se certau prin pereții subțiri, auzeam fiecare cuvânt, fiecare bocet. Maria își ținea mâinile ocupate mereu, mereu, de parcă dacă s-ar opri, ar cădea în bucăți. Trebuie să fiu puternic, îmi spuneam. Dacă mi-arăt teama, dacă recunosc că nu știu cum să rezolv toate astea, ce fel de bărbat sunt? Dar vedeam cum se uita la mine când credea că nu observ, ca și cum aștepta ceva, ca și cum spera că voi spune cuvintele care să facă totul să dispară. Nu știam ce cuvinte, niciodată nu am știut. În 1995, Andrei s-a mutat la München, Ioana la București. Apartamentul nostru a început să răsune gol. Maria punea masa pentru 4 persoane. Apoi se oprea, uitându-se la farfuriile în plus. Le-a strâns hainele vechi ale copiilor în cutii, dar a lăsat câte o cămașă a fiecăruia pe paturile lor. Îi observam mâinile cum tremurau când îndoia hainele. Plângea în tăcere, crezând că nu văd. Eu stăteam în ușă și mă întrebam dacă ar trebui să plâng și eu. De ce simțeam doar gol? Ce e în neregulă cu mine, mă întrebam. Ea suferă ca și cum ar fi murit. Ar trebui să sufăr și eu? Dar nu știam cum să sufăr împreună cu ea. Niciodată nu învățasem să simt împreună cu ea. Conversațiile de la cină au devenit doar zgomotul furculițelor, cereri de a pasa sarea. Ceasul nostru rusesc bătrân își făcea tic-tacul atât de tare încât părea tunet. Chiar și respirația ni se părea prea tare. Când am încetat să mai avem despre ce vorbi, mă gândeam. Când m-am început să-mi fie frică să o întreb la ce se gândește, dar dacă îmi spune că se gândește cât de dezamăgită este, mă înecam în propria mea teamă de dezamăgirea ei. O priveam cum mănâncă, cum mesteca atent, deliberat, cum își plimba privirea prin cameră, oriunde, numai la mine nu. Și eu făceam la fel. Tăcerea dintre noi creștea ca ceața de iarnă peste Carpați, groasă, rece, imposibil de pătruns. Când se uita pe fereastră, eu mă întrebam, la ce visează? Ce speranțe și-a îngropat pentru mine? Ce cuvinte așteaptă să aud și nu le voi spune niciodată? Dar nu întrebam, pentru că mă temeam de răspuns. În 2019, în timp ce ne uitam la știri, camera fiind luminată doar de lumina albăstruie a televizorului, Maria m-a întrebat, Gheorghe, crezi că ne-a mirosit viețile? Vocea ei era atât de încet încât am crezut că mi-am imaginat. Afară, un câine lătra la nesfârșit. Cuvintele ei au rămas atârnate în aer ca un fum greu. Dumnezeule din cer, m-am gândit, ea crede că sunt dezamăgit de viața noastră. Cum am lăsat-o să creadă asta? Cum îi spun că în fiecare dimineață mă trezesc recunoscător că m-a ales pe mine? Dar nu am spus nimic, din nou, pentru că mă temeam să spun cuvintele greșite. Ea s-a întors din nou spre televizor. Știrile vorbeau despre o nouă criză, despre tinerii care pleacă din țară. Eu mă uitam la profilul ei în lumina albastră și vedeam o femeie care credea că a trăit o viață greșită. Nu era viața greșită, era tăcerea mea. Pe 15 martie 2021, în spital, mașinăriile bipăiau în jurul patului ei. Mirosul de dezinfectant era atât de puternic încât îmi venea să vomit. Mâna ei era atât de mică și rece în a mea. Pe coridor se auzea zgomotul asistentelor, alte familii plângând, viața continuând în timp ce a mea se oprea. Ea și-a întors capul spre mine. Ochii ei, încă frumoși după atâția ani, m-au privit cu o tristețe pe care nu o înțelegeam. Gheorghe, a șoptit, te-am dezamăgit? Cuvintele acelea, ultimele ei cuvinte către mine. Cum era posibil? Cum putea să creadă că ei pe mine m-a dezamăgit? Cum am eșuat atât de complet încât am murit crezând că nu a fost de ajuns? I-am strâns mâna, dar nu am spus nimic, din nou, pentru ultima oară. La înmormântarea ei, vecinii au împărțit amintiri despre bunătatea ei pe care nu le-am auzit niciodată, despre umorul ei,
despre visurile ei, despre faptul că îi ajuta pe copiii din bloc cu temele, că le ducea supă bătrânilor de la primul etaj. Mirosul de crin prea dulce îmi provoca greață, haine negre peste tot, oamenii îmi atingeau umărul cu milă, nu cu durere. Ei o știau mai bine decât o știam eu, ei îi văzuseră generozitatea, veselia, speranțele. Eu o văzusem făcându-mi cafeaua și călcându-mi cămășile. Am redus-o la confortul meu. 3 zile după înmormântare am găsit jurnalul ei în sertarul noptierei. Pielea era uzată și moale de la mâinile ei. Mirosea a săpun de lavandă. Paginile erau umplute cu scrisul ei îngrijit, cu cerneală albastră, unele însemnări pătate de apă. Asta mă va distruge, m-am gândit. Asta va confirma fiecare eșec. Dar trebuie să știu ce gândea cu adevărat despre omul cu care a trăit 43 de ani. Eram pregătit să-mi citesc propriul necrolog, scris de singura martoră care conta. Am deschis jurnalul la o însemnare din a 40 de ani de căsătorie. Nu vorbește mult, dar urmăriți-i mâinile. Stăteam la masa noastră din bucătărie, jurnalul deschis în lumina după-amiezii. Lacrimile mele picurau pe cuvintele ei, încețoșând cerneala, sunetul propriului meu plânset, urât și tare. El verifică ialele în fiecare seară, scria ea. Nu pentru că se teme de hoți, pentru că vrea să fie sigur că sunt în siguranță. Dimineața îmi pune cafeaua exact cum îmi place, fără să întrebe. Își amintește că nu îmi place zahărul prea mult. Pagină după pagină, ani întregi de observații. Când copiii au plecat, l-am văzut cum plângea în garaj, credea că nu știu. A stat acolo o oră întreagă, uitându-se la bicicletele lor vechi. Apoi a venit înăuntru și mi-a făcut ceai fără să spun nimic. Mâinile îmi tremurau. Ea mă văzuse. Ea văzuse dragoste în gesturile mele stângace, în rutina mea de dimineață, în felul în care îi verificam respirația în timpul nopții când se îmbolnăvise. El traduce tăcerea în devoțiune, scria într-o însemnare din 2018. Nu știe că vorbește mereu cu mine, doar nu folosește cuvinte. Am petrecut 3 ani jelind o poveste de dragoste care era de fapt frumoasă. Ultima ei însemnare era din cu o săptămână înainte de accident. Mâine facem 43 de ani. Gheorghe nu va spune nimic special, dar va pune flori pe masa de dimineață. Mereu o face. Va crede că nu observ când le cumpără cu o zi înainte și le ascunde în garaj. Omul acesta nu știe să-și ascundă dragostea. E peste tot în jurul lui. Azi dimineața am făcut cafea pentru unul singur, dar am spus, bună dimineața, poze ei fără rușine. Lumina dimineții încă se strecoară prin perdelele noastre la fel. Cafeaua încă miroase ca duminicile noastre. Dar acum tăcerea nu se simte grea, se simte plină. Unele iubiri vorbesc românește, tăcute, practice, durabile. Ea m-a auzit mereu. Povara pe care o purtam nu a fost niciodată a ei de îndepărtat. Jurnalul ei stă deschis pe masă lângă cana mea de cafea. Cuvintele ei îmi țin companie. În sfârșit sunt liber să iubesc amintirea așa cum merita să fie iubită în viață, fără teamă. Unii oameni spun te iubesc cu cuvintele. Alții o spun verificând ialele, făcând cafeaua perfectă, aducând flori în fiecare aniversare timp de 43 de ani. Ea a înțeles limba mea, întotdeauna a înțeles. The story is complete. All 4 acts have been written as requested.